Am pregătit masa. Romania. This is Turkey. Say hi, Turkey. Da, mai mult, că nu se uite acolo. Hai să ne scoatem. Da, hai să punem pe masă. Dar trebuie să ne punem în lațul. Mersi, mersi. Astea sunt fetele noastre. Maria. De ce nu e aici? Ca să pe unde ai intrat? Vino pe acolo și am zis. Cumva și aici, nu? Da, ce pune și mai am muzica acolo la butoare. Say something. Beautiful country. No, sing it. Sing in your language. Sing in Turkey. In the light, in the light. Erzurum'dan Erzincan'a yol gider. Vay Romanya. We love Romania. Good, good. We love Turkey. Hussein. His name is Hussein. I'm Hussein. Yeah. I am Alexander. Alex. No, Alexander is Say the... hello to Theodora Farmas. Yeah. Teodora, who's Teodora? Adino. Adinos. Okay. Theodora, Marta Lavinia, Toma. Campania